Bună seara, stimați telespectatori! Bine v-am găsit la o nouă emisiune Pod Maxim. Astăzi vom avea o seară culturală și vom discuta despre un om, un scriitor, care rupe într-o oarecare măsură barierele. Noi întotdeauna în emisiunile trecute, în emisiunile pe care le-am avut, ne-am plâns întotdeauna că există o lipsă mare, acută, de scriitori români care să scrie în domeniul urbanismului, arhitecturii, în domeniul imobiliar, pe prognoze, pe sociologie. Pentru problematica care ne interesează pe noi în această emisiune Arhitectură și Urbanism, astăzi vom vorbi despre un om, despre un scriitor care a atins tangențial, a scris, a vorbit și a făcut multe demersuri în ceea ce privește urbanismul, arhitectura, patrimoniul cultural al României, nu doar cel de arhitectură, ci în general patrimoniul cultural. Vom vorbi despre Asociația Română de Patrimoniu, despre opera domnului Artur Silvestri. În această seară am invitat pe doamna Mariana Brescu Silvestri. Bună seara și bine v-am găsit! Bună seara și din partea mea, mulțumesc pentru invitație. Care ne va ajuta să povestim despre ce a însemnat Artur Silvestri pentru noi, pentru România și vorbind de România, pentru că domnul Silvestri și-a desfășurat activitatea cu precădere în București, cum de altfel și doamna Mariana Brescu Silvestri este din București. Avem, după cum vedeți, multe din cărțile domnului Silvestri aici cu noi și vom încerca să vorbim despre fiecare și să vă familiarizați dumneavoastră cu opera sa și poate, dacă sunteți interesați și curios, să vi le procurați. Despre domnul Silvestri informații puteți găsi foarte ușor, în afară de această emisiune unde vă vom povesti noi cât de mult putem despre domnia sa, puteți foarte ușor să găsiți pe internet informații despre domnul Artur Silvestri. Doamna Mariana Brescu, haideți să vedem. Aș dori să începem cronologic cu opera care ține de prognozele imobiliare, despre prognozele sociologice. Da, dar dumneavoastră, prin introducerea pe care ați făcut-o, spunând că nu există destui scriitori care să scrie și din alte domenii de care dumneavoastră vă ocupați și pe care le-ați amintit aici, am să deschid cu o mică poveste care să facă mai ușor de înțeles atât personalitatea soțului meu, cât și felul în care un scriitor se poate implica în domenii care nu-i par atât de apropiate. Înainte de 89, Artur Silvestri era cunoscut ca un critic literar, un eseist, un om al ideilor, al scrisului. Eu scriam înainte de 89 teatru, proză, jurnalistică. Viața ne-a făcut să ne îndreptăm către domeniul privat și în primii ani în care ne-am îndreptat către domenii care au tangență cu imobiliarul, cu arhitectura, nu am discutat cu nimeni statutul nostru de scriitor. Părea că e o chestiune atât de intimă, atât de departe, ca dintr-o altă viață, ca dintr-un alt tărâm, încât scrisul și ceea ce făceam în domeniul imobiliar sau arhitectură părea să nu aibă nicio legătură. Greșit. Cum am spus, viața ne-a dus în situația de a învăța cum se întâmplă în celelalte țări și din investitori veniți din alte părți am înțeles un lucru foarte important pe care mulți dintre noi l-au înțeles și mulți după această emisiune pot să-l înțeleagă și ei, și anume că în momentul în care ai un atu în plus, o competență în plus, deci ești într-un domeniu și ai o competență în plus, un atu în plus, este mult mai interesant să obții rezultate mai bune sau de excepție. Cu alte cuvinte, dacă, să zicem, vânzători de, nu știu, să spunem mobilă, sunt toți care au făcut școala în cauză, dar unul este profesor de sport, dau un exemplu pur teoretic să-l înțeleagă, atunci acea diferență specifică pe care o aduce profesorul de sport poate să-i dea un succes în plus, pentru că el cunoaște și vede lucrurile și altfel decât ceilalți. Sigur, am dat un exemplu pur teoretic ca să nu mă apropii foarte mult de ceea ce noi am făcut. Cam așa s-a întâmplat cu noi. Deci, deși ne-am spus că literatura eseistica, critica literară, toată cultura lui stătea de o parte și partea practică stătea în altă parte, s-a dovedit că nu e așa și, dimpotrivă, formația
culturală, tot bagajul intelectual, instrumentul pe care îl ai ca scriitor și ca analist în domeniul cultural literar, te ajută să vezi mai bine ceea ce alții nu văd. Ceea ce Artur Silvestri a văzut a fost perspectiva sau oceanul prin care el s-a apropiat de zona aceasta imobiliară, arhitectura, a fost oceanul său, a fost sociologia. Deci nu este domeniul acesta în România este într-un fel, în Franța este într-un fel, în Ungaria este într-un fel, la italieni este în alt fel. De ce? Pentru că fiecare situație care pare practică și pare prozaică, și anume cum îți construiești o casă, cum cumperi o casă, cum închiriezi, cum dezvolți, să spunem, o afacere comercială, nu este pur și simplu legată de moment, ci are rădăcini și are perspective. Ei, în momentul în care cunoști aceste rădăcini, poți mult mai ușor să faci prognoză, deci să vezi perspectiva. Cam aici am făcut o mică introducere, micul chenar în care să putem pune mai ușor ceea ce a făcut Artur Silvestri în domeniul imobiliar. Haideți să facem o mică paranteză și să dăm, cum am promis, câteva informații despre omul Artur Silvestri telespectatorilor și să revenim pe literatură și cărți pe urmă. O să încep cu sfârșitul biografiei lui. S-a stins din viață în 2008, la 55 de ani doar. O boala secolului care l-a atacat și a făcut să dispară atât de repede, neașteptat de repede, aproape fără să ne dăm seama. Ca să încep cu începutul, s-a născut în București, deci în urmă cu 55 de ani, în 53, a făcut liceul în București, a făcut filologia franceză, s-a îndreptat și a avut un succes fulminant de tânăr în critica literară, a debutat la 19 ani, la 21 de ani avea cronică literară, era considerat un al doilea Călinescu, un tânăr Călinescu, un mic Călinescu. După cum știm toți, viața nu e croită și nu a fost croită ușor, înainte de 89, ceea ce a făcut ca să trebuiască să-și câștige existența și din învățământ, și nici croiala literară nu a putut să fie cea pe care și-a imaginat-o sau pe care și-a dorit-o, pentru că așa au fost vremurile și toate proiectele nu au putut să-și ducă la capăt toate proiectele. Ceea ce face ca foarte multe din scrierile lui de atunci să fi văzut lumina tiparului abia după 2000 și cea mai mare parte încă există în manuscris și îmi revine mie sarcina, și când spun sarcina, spun misiunea de a le aduce la lumină, de a face cunoscut efortul lui de creator și mai ales această translare a lui de la un critic literar către lumea ideilor, lumea filozofiei sociale, de care se simțea mult mai atras. A fost critica literară, pot să spun, a fost opțiunea lui, și literatura de tinerețe, și cea de maturitate a fost de militant în domeniul ideilor, al filozofiei sociale, culturale.